iDrive. Nové a zcela senzační iDrive. Super novinka. Auto, které ovládáš jen pohyby ruky. Color Chic. Alege stilul care ți se potrivește. Hipster, mall, cool, urban, trendy. Noua colecție Color Chic. Най-новата колекция Фреди танцуващото куче. Ai tot ce-ți trebuie ca să devii senzațională într-un singur set. Studioul de tatuaje. Fiți atenți să nu cadă pizza! Acum și tu poți fi Masterchef. Noul joc 4D Masterchef. Acum în magazine. Păpușa Maia crește odată cu tine. Uite cât am crescut, mami! Păpușa Maia acum în magazine. Ήρθε το πλαστελίνο! Μπείτε σε ένα φανταστικό κόσμο γεμάτο από γλυκά που τα φτιάχνετε μόνοι σας. Πλαστελίνο! Θέλει φαντασία! Handrunner, îți dă fiori de distracție. Hello, my name is Martin, I'm the mascot and this is the logo of the event. I'm here to show you the progress we made since Lisbon 2009. For their efforts, the best athletes will be rewarded with a well-deserved gold, silver and bronze medals. Părul nostru minunat! Numai bun de coafat! Învață să fii cochetă în stilul tău și descoperele pe toate! Сърце плесни и го повикай, ще ти покаже тото трикове добри. Да седне може или пък да тича, на две от лапичките да стои и да лежи. Wow! Uite câți iepurași țopăie pe lângă tine! Abia așteaptă să-i hrănești și să ai grijă de ei! Puffy Pets țopăilă! Acum în magazine!